Salutare, eu sunt Royal și astăzi v-am pregătit primul meu episod. Bun, suntem în Vice City și acum mergem să facem o misiune. Luăm taxiul și ne ducem la clubul Malibu. Exact. Ador jocul ăsta. Este un joc care mi-a marcat popularia. Bun, trebuie să mergem să facem rost întâi de o mașină. Vine mașina. Bun. Am cerdit mașina. Da. Așa, și parcăm exact în fața lui Malibu. Vine poliția. Era tu să fii de poliție. Așa, și parcăm exact aici. Și intrăm. Ce freză are ăsta? Bun, dă-i enter, că nu mai ne interesează. Bun, am plecat. Băgăm un cod de arme, Natter, tools. Așa, uite, ăsta, ăla l-am dat jos din mașina asta. Bun, dă, merem după lanci. Bă! Așa. Jocul acesta îmi place mult mai mult decât San Andreasul pentru că are muzică bună. Mașinile sunt mult mai rapide și grafica după mine este mai bună. Misiunile sunt mai interesante. E mult mai fain jocul, nu știu cum să vă explic. Nu, scoatem fum de la mașină. Avem minigun, dați-vă seama. Nu știu exact dacă și în San Andreas. Bă, avem minigun. Habar n-am. Când mergem ca nebunii. Strada asta era și în San Andreas, dacă a jucat cumva, vedem, acolo. Dacă a jucat cumva San Andreas, vă amintiți de strada aceea. Nu știu care a fost mai rapid San Andreas, care a apărut mai târziu, San Andreasul sau Vice City. Am tras aici ca să ne punem minigunul. Merge cu minigunul în mașină, bun, gata. Mașina asta nu știu de ce a venit până aici, dar nu-i nimic. Fugi că moare Lancel. Bun. Nu luăm banii, că murim dacă luăm banii. Mori. Bă, vă țineți de static pe prietenii mei? Cum vă permiteți, mă, așa ceva? Ia uite și pe ăștia. Ia mă, luați minigun. Luați. Aspirin.
Aspirin. Aspirin. Nu vrea tâmpenia asta de comandă. Hai, daci, treci în mașină. Mai am 2%. Stupiții de tâmpenii. Mamă, câți oameni morți. Mă! Dați-vă, bă! Adică paților, voi sunteți oamenii lui Diaz. Wow, ați spart. Sunteți oamenii lui Diaz. Și eu ce pot să spun? Ia să ne uităm pe hartă. Da, m-am prins pe microfon. Ziceam mai devreme, înainte să se întâmple nenorocirea aceasta, bine, nenorocire, mă rog, așa că participa asta de stradă seamănă cu cea din San Andreas. Bun. Nu știu dacă ați fost foarte atenți, dar v-am spus. Nu știu nici măcar dacă ați jucat San Andreas vreodată. Mă rog. Așa. No, morturile, du-te și tratează-te. Nu, și mie nu-mi dați nimic, că n-am ajutat pe ăsta. Bun. Acum să mai încercăm o dată aspirină. Nu merge. Trebuie să căutăm de aia. Dă-te, mă. Bine, acum o să ne învârtim în cer. Woohoo! Mamă, mor. Mor, ieși. Ieși din mașină. Ieși, bă. Iară sună telefonul. Doamne, cum merge asta? Ia, zi, bă, ce vrei. Prostie. Hai, mă, mai vorbiți mult. Nu, bun, acum ce m-am mai băgat? Am vrut doar să închei ăsta. Mamă, mai am doar 20 de secunde și ăștia își bag de mine. De-aia acolo. Hai să luăm motoretul și să plecăm. Mai am 2% de asta. Unde naiba ieșirea? Aici? Nu. Am tăiat polițistul. Le avem alone. Aspirin. Aspirină. Nu vreau. Mamă, ce... Bine, mi-am dat seama că nu mă lasă să fac nimic. Dar mă rog. Și cam asta a fost în episodul acesta, primul meu episod. Vom încărca alt episod în cel mai scurt timp.